Bună ziua și bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Eu sunt Cezar și azi sunt la Hala la Minor, la o expoziție de autorulote, iahturi, bărci, rulote, tot ce vrei. Aici avem o barcă care are foarte multe motoare, care poate să o echipeze cu mai multe motoare. Avem motoare, de la cea mai mare este V10 cu 400 de capitere, avem aici de la V8 până la V5, 300 de cai putere, 200 de cai putere, 150 Pro Mercury și altele. Mai avem aici manuale de la 3,5 până la 15 sau de la 15 până la 30, mai mari, mai mici, cine vrea manuale avem aici. Și hai să vă arăt și cea de V10 pentru că e foarte mare. Asta e cea de V10, 400 de cai putere, nu mă stăpa apă, cum s-ar zice. Mai avem aici o altă barcă care am revenit. Asta e barca Reb Fishing, o Red American Natwix. Asta e de pește, de pescuit, de pescar. Avem aici foarte multe compartimente în care poți să pui peștele sau ce ai tu nevoie. Volanul, ca de obicei, pe dreapta, la unele pe stânga, la unele pe dreapta. Mai avem aici Reb Bass, aproape la fel, e aceeași marcă, Red American Natwix, tot așa, Mercury Pro X5 175 motorul, volan pe dreapta, tot ce vrei. Revenim la alte bărci. Am revenit. Suntem la barca Quicksilver, o barcă care este de lux, puternică, cum s-ar zice așa, și mică. Sunt mai mari, mai mici. Aceasta este barca. Aici niște trepte de lemn, dar pleci pe ele așa mai moale. Aici avem niște cabluri, pompa de ceva, de benzină, ceva de genul. Aici, cum se cheamă ea? Aici are un fel de ca o mașină decapotabilă, acoperișul, geamul, volanul este pe dreapta. Aici avem, cred că e pentru ancoră și avem aici un loc foarte mare, nu chiar mare, dar că e mare. Cred că încă vreo 3 persoane și costă în jur de, presupun, 10.000 de euro, 5.000 de euro. Nu știu, este foarte bună pentru lacuri, pentru din astea mai mici și da, nu știu, dacă vă plac bărcile sau autorulete, veniți aici, mai sunt doar câteva zile sau până se expiră această expediție. La revedere! Aici la Hala la Minor, în data de 29-31 martie, puteți găsi orice vreți, iahturi, autorulote, motociclete și schijet. Aici este o motocicletă, nu știu de la ce marcă este, dar că de la Tomos, 90 de kilometri cai putere, 130 de kilometri și este foarte bun. Aici avem claxonul, butonul pentru semnalizare, farurile, oglinzile și roțile. Aici avem motorul, aici bateria, aici unde se pune benzina și aici ecranul pe care poți să vezi cât mergi la oră sau orice vrei să vezi. Vino!